pasiunea mi-e compas. Dacă simți că ne țin cald, căutând o ființă, simți că gloria ta e aproape. Și când o să o găsești, o să o recunoști din nou și din nou o repezi. Dă mai tare, nu-i piesa, dă mai tare, doar tu ai putea. Dacă iar ai despertat, o să fii. Pe YouTube îți vede toți youtuberii mei. Wow, Brooklyn, a fost cea mai tare chestie! Înseamnă că mi-am găsit puterea? Nu încă, dar când o primești, vei ști. Îți filmez. Eu una zic că tu cu Ți drag? siguranță vei fi o sirenă de foc. Vrei de Matari? Pentru cineva care tocmai a aflat că puțin. sirenele sunt reale. Up, up, up. Wow! Ups! Scuze! Aquaria, ce faci aici? Ajut și faci o treabă grozavă. Minus incidentul cu focul?